și al Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Slăvit să fie Domnul și Hristos a înviat. Revin cu bucurie de fiecare dată la adunarea din Galați și mă bucur cu frații și de această Sfântă Sărbătoare. La îndemnul fraților voi avea un scurt cuvânt pentru că așteaptă îngerați și adunării să aibă programul lor. Aș vrea foarte pe scurt să răspund la 3 întrebări. De ce s-a suit Domnul Iisus Hristos pe cruce? De ce s-a pogorât la iad? Și unde vrea El să fie astăzi? În primul rând, ne-am adus aminte în Vinerea Mare că El s-a suit pe cruce. Acolo am văzut că puterea politică, puterea militară, puterea religioasă de atunci au încercat cu orice chip să anihileze, să oprească renașterea, să oprească vestea cea bună pe care aducea Iisus Hristos în timpul de atunci. Și sunt multe locuri în Sfânta Scriptură care menționează despre acele momente teribile care s-au întâmplat pe cruce. Spune în Psalmul 22, prin gura împăratului David: Dumnezeule, Dumnezeule, pentru ce m-ai părăsit și pentru ce te depărtezi fără să-mi ajuți și fără să asculți plângerile mele. E greu să ne dăm noi seama ce durere teribilă a avut în Iisus Hristos acolo pe cruce. A fost și o durere umană, trupească, în trupul Lui. Și a fost și o durere sufletească datorită paharului pe care trebuia să-l bea, paharul păcatelor. Mai departe spune, tot în Psalmul 22, spune: dar eu sunt vierne, nu sunt om. Cum Fiul lui Dumnezeu să spună așa ceva despre El? Atât de josnic să fie acel moment, atât de crud, atât de teribil pentru El, încât să zică: eu sunt vierme, nu mai sunt om. Am ajuns de o cara oamenilor și disprețuit de popor. Spune mai departe: am ajuns ca apa care se scurge și toate oasele mi se despart. Mi s-a făcut inima ca ceara, mi se topește în lăuntrul meu, mi se usucă puterea ca lutul și mi se lipește limba de cerul gurii. M-ai dus în țărâna morții, căci niște câini mă înconjoară. O ceată de nelegiuiți dau târcoale împrejurul meu. Mi-au străpuns mâinile și picioarele. Toate oasele aș putea să mi le număr. Ei însă pândesc și mă privesc. Își împart hainele mele între ei și trag la sorți pentru cămașa mea. Am stat și m-am întrebat, și nu știu dacă realizăm cu toții din locul acesta, și cei tineri și cei adulți, cum e să fii cel mai apreciat, cel mai iubit din tot universul acesta, tu stăpân peste toate lucrurile. Au pierit atâția împărați care s-au crezut puternici. Ne uităm la Cezar, ne uităm la Faraon, la Sultan, ne uităm la Hitler, ne uităm la atâția oameni care s-au crezut ei pentru o clipă Dumnezeu și nu mai sunt astăzi. Și totuși unul singur care a creat pe toate și universul acesta formidabil, toate științe ale naturii, ale fizice, ale chimiei, uimitor, inimaginabil. Te uimești când descoperi universul acesta și macro și micro. Și cu toate acestea, tu care ești înconjurat de miliarde de îngeri, de făpturi cerești, să te lași în lumea aceasta atât de batjocuri. Și m-am întrebat, oare după primul punct care l-a primit Iisus Hristos, de la soldații aceia mânați de diavolul, oare ce nu s-a oprit? Tu care ești stăpân peste toate să nu te oprești după primul punct, dar după primul bici care l-ai primit. Și biciul atunci, în vremea romană, era făcut dintr-un instrument metalic care sfârteca pur și simplu carnea de pe cel care era biciuit. Cum de nu s-a oprit după primul bici? Cum de nu s-a oprit după primul păcat? Grozăvia durerii trupului, au mai înfruntat-o și alții. Au fost la Auschwitz, au fost în Gulagul rusesc, au fost și astăzi în Siria și în alte locuri unde torturile trupului sunt inimaginabile. Dar totuși Iisus Hristos a avut ceva mai mult decât acestea. Nu este om în locul acesta fără păcat. Dar El a fost singurul din miliarde și miliarde de oameni care a trăit fără păcat. Și păcatul acesta trebuie să înțelegem că e atât de crud, atât de mizerabil, atât de dureros, încât Dumnezeu, în dreptatea Lui, chiar și pentru un singur păcat, l-a izgonit pe Adam și pe Eva din Rai. Și acum Iisus Hristos, pe lângă durerea trupească, teribilă care avea, acum trebuia să înceapă să ia păcat după păcat, infinite păcate asupra Lui. Și toate acestea pe cruce. De ce nu s-a oprit după primul păcat? Pentru că acolo era cea mai teribilă durere. El cel Sfânt, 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 El ce plin de lumină,
să ia asupra Lui un păcat și încă unul. Și toate păcatele noastre. Doar cât suntem în locul acesta, cred că avem împreună miliarde de păcate. Miliarde de păcate care le facem într-o viață. Și El toate le-a luat pe cruce asupra Lui. De ce nu s-a oprit? Am stat și m-am gândit și știți care e răspunsul? Cred că știți ce mai mulți. Nu s-a oprit acolo pentru fiecare dintre noi. Așa cum suntem fiecare, așa cum ești, eu nu știu cine sunteți. Pe cei mai mulți nu vă știu nici numele. Dar El ne știe pe fiecare dintre noi, pe fiecare copilaș, pe fiecare bărbat, pe fiecare femeie, pe fiecare frate, pe fiecare soră. Îți știe numele și acum. Și numele tău e important în ochii Lui. Așa cum ești cu căderile tale, cu problemele tale, cu complexele tale de inferioritate, cu temerile tale, cu angoasele tale, cu tot ceea ce e slab în tine, El se uită la tine și te vrea pentru El. De aia nu s-a oprit după primul punct. De aia nu s-a oprit după primul bici, nici după primul păcat. Pentru că tu ai valoare în ochii Lui. Și asta nu ți-o spune televizorul. Asta nu ți-o spune mass media din ziua de astăzi. Nu ți-o spune politica, nu ți-o spune nimeni. Ți-o spune Biblia, ți-o spune Biserica, ți-o spun frații în credință, ți-o spun milioane de martiri care de dragul Lui, când au înțeles ce mult i-a iubit pe ei Dumnezeu, ce mult i-a iubit pe ei Iisus Hristos, au zis gata și noi vrem să-L iubim pe Domnul. Asta și m-am gândit, oare până unde merge creștinismul nostru? Acum, a făcut atât de mult Iisus Hristos pentru noi, dar noi cum răspundem iubirii Lui? Noi cum răspundem jertfei Lui de pe cruce și învierii Lui? După primul punct pe care primim în numele Lui ne oprim, după prima ispită care vine în viața noastră, după primul atac al celui rău în viața noastră ne oprim, El nu s-a oprit. El a mers până la capăt. Până la capăt. Până unde ține creștinismul nostru de astăzi? Eu cred că biserica de astăzi este slăbită, pentru că mulți se opresc după prima și a doua încercare și nu se duc cu curaj înainte, având în viața lor un Dumnezeu înviat. Acum, mai mult decât crucea, Iisus Hristos, noi îl vedem în iconografie acolo, de multe ori pe cruce răstignit. De la mai făcut ceva mai mult decât crucea. Știți unde s-a dus după cruce? Ne spun Sfânta Scriptură, s-a dus în iad. Noi ne concentrăm foarte mult pe mesajul crucii. De El s-a dus și mai jos decât crucea. S-a umilit și mai jos. Și iată ce spune Sfântul Apostol Petru, ucenicul lui. Omorât fiind cu trupul, dar viu făcut cu Duhul, cu care s-a coborât și a propovăduit și duhurilor ținute în închisoare. Știți ce s-a întâmplat după momentul morții sale pe cruce? S-a coborât în iad. Cu Duhul Lui s-a coborât în iad. S-a coborât în închisoarea morților. Acolo unde de la Adam până în zilele Lui stăteau acolo milioane de oameni. Toți oamenii care au mers acolo, în locuința morților. El s-a dus și a pășit pe fiecare pas al existenței umane. Nu numai cea în praful și mizeria lumii, cu boli, cu neajunsuri, cu corupție, cu oameni care astăzi te laudă și zic osana și unde zic răstignește. El s-a dus mai jos, ca să nu fie un pas din existența noastră pe care El să nu-l fi pășit și s-a dus și dincolo de moarte, acolo unde vom ajunge fiecare dintre noi, că vrem, că nu vrem. S-a dus până acolo ca să aducă dragostea lui Dumnezeu și în locul acela și îi se spune, am mers acolo să propovăduiască, să predice duhurilor ținute în închisoare. Și ce bucurie a fost atunci pentru Adam. Cum a cunoscut el, l-a recunoscut pe Iisus Hristos. Stătuse cu el în rai și acum îl revede pe Iisus în sfârșit să le libereze. Ce s-a bucurat acolo prorocii când au venit în sfârșit cel prorocine, Mesia a venit la noi să ne ia acasă. Ce bucurie a fost pentru toți credincioșii care au sperat, s-au uitat să aibă o viață credincioasă, o viață curată. Și acum vine momentul eliberărilor. Și Iisus Hristos îi ia cu El în împărăția Lui. Vedem în iconografie cum pe Adam și Eva îi prinde de mâini și îi smulge din închisoarea morților. Și acolo nu i-a dus pe toți, dragii mei. Nu pe toți care au trăit de la Adam până la vremea Lui. Nu pe toți. Ci doar pe aceia, ne spune învățătura Bisericii și Sfinții Părinți și toți teologii, doar pe aceia care și-au pus nădejdea lor sau au trăit, măcar dacă n-au auzit Evangheliile, chiar dacă n-au auzit nimic din Vechiul Testament, dar au avut legea lui Dumnezeu întipărită în inima lor și au trăit conform voii lui Dumnezeu pe pământul acesta. Și atunci când Iisus a vrut să predice, i-a eliberat pe toți acei care
într-un fel sau altul, au crezut sau au trăit conform voii Lui. Spune Sfântul Ioan Gură de Aur despre noi. Timpul mântuirii este viața prezentă. Nimeni nu te va scoate din iadul lui Dumnezeu cu toată teologia care o știi. Cu toate lucrurile acestea pe care le-ai auzit, le-ai învățat, le-ai petrecut. Dacă viața ta prezentă nu e o viață de pocăință. Și acum haideți să vedem ce vrea și unde vrea să fie Dumnezeu. Am văzut că a fost pe cruce, ne-am adus aminte că a fost și în iad, pentru noi în locuința morților, și unde vrea să fie El astăzi. Iisus vrea să fie astăzi în viața noastră. Nu este loc pe care să-și dorească în lumea aceasta, în universul acesta, decât viața mea și viața ta. Vrea să fie în viața fiecărui copilaș, a fiecărui bărbat, a fiecărui femei. Și aici vine problema care trebuie să ne pună pe gânduri. De 1000 de ori să tot învieze Dumnezeu. 10 de ani să tot sărbătorim Paștile. Dacă El nu a înviat în viața ta, degeaba a înviat Dumnezeu pentru tine. Dacă El nu este viu în viața ta, degeaba sărbătorești Paștile an după an, că tu nu trăiești cu Iisus Hristos. Nu l-ai în viața ta. Degeaba îți declară El iubire, degeaba a stat El pe cruce pentru tine, degeaba a făcut toate lucrurile astea, dacă El nu este viu în viața ta. Dacă viața ta nu arată că tu ești al lui Hristos, că ți-ai predat viața ta, existența ta. 20 de ani din viața mea nu am știut lucrurile acestea. Până într-o zi când mi-am dat seama, fără predicator, fără oameni care să spună, și așa a rândit Dumnezeu să-mi dau seama, cum rege a murit pentru mine. Că Iisus Hristos a stat pe cruce pentru mine și ne-a zis, și iubire mare. Eram iubit de ai mei, eram respectat, dar când mi-am dat seama ce mare iubire a avut Dumnezeu pentru mine, eu n-am mai putut. Genunchii mi-au pus jos și ochii mi-au vărsat mii de lacrimi și nu exagerez. Pentru că în camera mea, în patul meu, mi-am udat patul de lacrimi. Când am înțeles ce mare a fost iubirea Lui pentru mine. Nu mai contează filozofie în lumea acestea, carieră, bani. Când înțelegi iubirea Lui Hristos pentru tine și pentru mine. A fost un om care a făcut o carieră în vremea lui și a ajuns un nume în societatea de atunci și vorba de Saul. Și la un moment dat se întâlnește cu Iisus Hristos în nebunia vieții lui și ce se întâmplă? Spune-l un lucru atât de marcant. Spune-l așa, a ajuns să aibă credința în Fiul lui Dumnezeu. Spune-l care m-a iubit și s-a dat pe sine însuși pentru mine. Ce motivație mai mare trebuie să sărbătorești Paștile, cu adevărat. Și să faci în fiecare zi din anul acesta o zi de Paști pentru tine. O zi a învierii, în care nu stai cu un Hristos mort, ci în viața ta e un Hristos viu. Când înțelegi că Hristos care s-a dat pe sine însuși, pentru mine, pentru tine. Astea sunt lucrurile care contează în viața aceasta. În viața aceasta, de la moarte din la naștere până la moarte, noi alegem, fraților, iubiți ascultători, invitați, noi alegem dacă vrem să credem în Iisus Hristos cel răstignit și înviat, sau vrem să respingem jertfa Lui. Și lucrurile acestea se întâmplă dacă în viața noastră îl acceptăm pe Iisus Hristos. Și nu numai teoretic, dar să mergi în camera ta în seara aceasta. Poate n-ai făcut-o niciodată. Poate ești de 10 de ani lucrarea voastră Domnului în biserică. Și poate simți un lips, un gol, o luptă teribilă care se dă în viața ta. Un atac de necredință. Simți că poftele trupului, că filozofia lumii de acum încearcă să te cucerească și pe tine și să te facă un rob al celui rău. Nu un fiu iubit al Tatălui Ceresc. Și atunci, ce-i de făcut? Ce-i de făcut este să ne punem pe genunchi și să spunem Domnului lucrul acesta. Și dacă vrei să ai un Paște diferit, un alt fel de Paște, o altfel de înviere în viața ta, în seara aceasta, te îndemn să mergi în casa ta, în patul tău și să-i spui Domnul Dumnezeu. Să-i spui oful tău, să-i spui dorul tău, să-i spui neputința ta, să-i spui problema ta și să-L chemi pe Cel ce a înviat cu atâta putere, să aibă aceeași putere a învierii și în viața ta. Ia Evangheliile, ia Noul Testament și citește. Și astăzi, mii și zeci de mii de oameni
din toate stările sociale, se întorc la Dumnezeu citind Evangheliile. Să redescoperi sau să te citești poate pentru prima dată Sfintele Scripturi, Evangheliile. E un dar nemaipomenit, în care îl vei descoperi pe Hristos cel înviat. Bunul Dumnezeu să ne ajute să nu fie în zadar jertfa Lui pentru noi. Și Marea Înviere să ne facă să tremurăm de bucurie, să avem pasiune, entuziasm și să avem o viață care să arate lumii întregi în jurul nostru că noi suntem al lui Mesia, al lui Iisus Hristos. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și